Salutare micuțile și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Acest vlog se va numi De ce să nu le dăm totul de gata copilul. În primul rând trebuie să ne gândim că 70% din populație pe internet sunt copii sau chiar mai mult. Deoarece adulții nu pot sta ziua pe internet pentru că au un program de lucru undeva la 8 ore pe zi. Și seara mai prind și ei printre pecători. Dar nu vreau să înțelegeți greșit. Și copiii au treburile lor. Să se ducă la școală, să învețe acolo. După masă mai au teme și de acasă. Dar trebuie să ne gândim, copiii au mai multă energie decât noi adulți. Și după aia își pierd timpul rămas pe internet. Copiii au acces la foarte multă informație încă de mici. Din păcate nu au discernământul necesar încă să aleagă informația corectă. Și ai putea tu, fiind copil, să înțelegi de la un bombarder care îți apare la feed, unde se dă mare și pe joc de rând în general, de persoanele cu dizabilități, abuzează femeile prin limbaj și nu numai. Aici părinții greșesc foarte mult. Practic își bat joc de propriilor copii. Doar ce, având în vedere că sunt obosiți de la programul de 8 ore de lucru pe zi, le dă telefonul încă de la vârsta de 3 ani. Doar ce nu mai au energia necesară să stea cu ei, să se joace și preferă să le dea aceste chestii, gadgeturi ca să scape de ei. O altă greșeală catastrofă pe care o fac părinții este în felul următor. Le cumpără copilul orice, ultimul prototip de telefon, haine de firmă, încă de la grădiniță. Și acolo copiii ajung să zică, haha, ia uite ce mi-a luat mami, ia uite ce mi-a luat tati. Și tu nu ai, ha. Și lista celor lucruri materiale poate să continue la nesfârșit. Mai grav, unii părinți ajung să facă rate la bani doar să cumpere aceste nimicuri pentru copilul. Un alt aspect, nu îți învăța copilul cu bani, pentru că acel copil o să ia pe căi greșite. Așa enumerăm câteva exemple. Droguri, alcool. În timp ce va crește, el copil nu o să te iubească pe tine, o să iubească banii tăi. Crește-ți propriul copil cu iubire. Faceți activități împreună. Dacă nu le educi în acest fel, copilul tău te va căuta doar pentru ani, nu pentru iubirea ta ca părinte. Și că nu să mai ai bani, să zică, păi, eu ce să mai caut cu voi, mă duc și îmi văd singur de viața mea. Dacă vrei să ai un copil să crească, ok, oferă iubire părintească, nu îi ofere bani. Imaginați un alt exemplu, tu ești bogat, da? Îi oferi copilului tău toate chestiile pe care le-am menționat mai sus. Și după aia o să ducă la școală și o să le dea buri celorlalți copii din clasă. Credeți că acei copii care nu au puterea financiară pe care o au părinții acestui copil, credeți că acel copil nu o să dezvolte niște tulburări fizice, cum ar fi anxietatea și depresia? Din acel punct, acel copil care a suferit aceste traume pe bullying, crezi că o să fie atât de ușor să se ducă la școală? Nu. O să refuze să meargă la școală, o să refuze să comunice cu alți oameni, pentru că atâta timp cât ai văzut ce se petrece și până să zici bullying atât de ușor, o să refuze să mai comunici cu altă Europa. Voi ca părinți ne distrugeți viitorul copiilor voștri. Învățați cu cât e puțin. Și atunci când vor să le cumpărați un lucru, pur și simplu le spuneți, nu avem bani. Oferiți doar strict necesar și aștepte. Din acel moment în cât copilul vă să câștige primul bani, după aia poate să le dea foc la bani. Dar ideea principală este să
în fețe vararea banului. Și eu, uite așa, copilul vostru o să ajungă cineva în viață. Spor. Acum îmi veți spune că toate chestiile astea se practicau acum mult timp în urmă. Da, dar trebuie să vă gândiți că pe o parte îl bucurați pe acel copil cu ce vrea el, dar pe altă parte îl distruge. Cum te-ai confruntat tu cu chestia asta? Vreodată te-a bulit cineva bogat? Din fericire, nu, pentru că, bine, din generația noastră am prins alte vremuri, alte vremuri în care nu erau atâta tehnologie și copiii nu aveau la școală diferite telefoane sau ane de filmă sau totul era mai easy, totul era mai clasic, dacă știți ce zic. Cam toți avem aceleași lucruri. Unul are mai multe decât celălalt și automat apare bunicul. Nu trebuie neapărat să fie prin vorbe, că putem să vedem prin gesturi. Dragilor, aici este o mare greșeală. Nu vă cer acum să, în momentul ăsta aruncăm telefonul, aruncăm tableta, aruncăm hainele de filmă. Nu. Dacă le aveți, încercați să înțelegeți că părinții tăi au încercat să-ți ofere mai mult decât au avut ei în cooperare, dar trebuie să te gândești că nu trebuie să te dai mare cu aceste lucruri, pentru că aceste lucruri nu au fost cumpărate de tine, au fost cumpărate de părinții tăi care se duc zilnic la muncă. Zilnic la muncă, doar să ai cu aceste mici nimicuri în fiecare zi. Și nu trebuie să te dai mai absolut deloc, pentru că, uite, de aici pleacă bunicul de la unii copii și pe alți copii. Crezi că o să se rezolve vreodată asta? Să se rezolve asta? Bă, ar putea să se rezolve, dar ai văzut și tu, cum am zis de la început. Copiii nu au discernământul să aleagă ce e bun pentru ei. Și tu, când ai fost copil, nu stăteai o gândire rece. Judecai cam pe oricine vedeai că are un status mai inferior decât al tău. Și practic ăsta de puri, pentru că, cum am zis, nu ai mentalitatea destul de dezvoltată. Dar acum, fiind mare, îmi dau seama că aceste lucruri practic sunt nimicuri și cumva jignești o persoană fără să-ți dai seama. Și de acolo pleacă accentuări, depresii, tulburări psihice și mai multe chestii. Uite cum am pățit eu, dar eu n-am pățit-o neapărat prin bullying-ului pe tema uite ce am eu și tu nu ai. Nu, eu am pățit-o pentru că toată lumea se lega de problema mea. Se lega că n-am ceva. Cam ăsta a fost vlogul în cultural. Eu sper că v-a plăcut. Sper că m-am făcut înțeles de ce am vrut să zic în acest vlog. Cam atât a fost, m-am pupat și aveți grijă de voi.